Я покажу вам сначала. Altcineva concret, este o altă versiune a jocului. Aici nu vă spun stand-up, voi decideți dacă vă ridicați. Eu vă pun întrebări. Dacă răspunsul este da, atunci voi vă ridicați și stați în picioare. Dacă următoarea întrebare, răspunsul este iar da, voi face să săriți în sus. Dacă răspunsul este nu, vă așezați. Am înțeles? Da. Vă plac ciocolatele? Da. Fără să spuneți da. Voi, cum nu-i plac ciocolatele, rămân așezați. Voi îi plac, se ridică. Vă place somnul? Da! Da! Vă place să vă treziți dimineața tare? Vă place sportul? Da, da! Ce-mi place sportul? Liceu sportiv, nu-ți place sportul? Wow! O să-ți placă, am înțeles. Cine vrea să pună întrebare, ca să-i așeze pe toți jos? Cine vrea să pună întrebare? Tu, te rog. Cui îi place pe mai mult? O bună întrebare. Cui îi place matematică? Nu o să nimeni sus. Anastasia, bun. Cine vrea o întrebare tu, te rog? Cine vrea acasă? Cine vrea acasă? Acum e nimeni nu vrea acasă. Cam de vreme, te rog. Cine vrea să vrea cum vrea acasă? Cine a înțeles întrebarea? Ok. Cine vrea o întrebare tu, te rog? Așa, ultima întrebare, să-i așeze pe tot jos? Cine vrea la balet? Cine vrea la balet? Cine vrea la balet? Eu sunt profesionist! Dacă balerini, ok, hai! Balet! Pleci cu balet! Balet, câștigi la slide-ul! O ultima întrebare, să-i așezăm, te rog! Cui plac temele pentru acasă? Vor să trecem la treabă, trecem la treabă, da. Ok? Noi astăzi o să, de fapt, treaba noastră tot e un joc. Asta e vestea bună. Adică o să ne jucăm, de fapt o să creăm. O să creăm, după cum știți voi, un trofeu. Voi aveți trofee? Da. Câți dintre voi au câștigat deja trofee în cariera voastră de sportiv? Medalii, ceva diferit. Trofeu, da? Wow! Înseamnă că voi știți cum să ridicați trofeile. Da. Este foarte important să știți voi, până să câștigați trofeu, depuneți foarte, foarte, foarte multă muncă, disciplină, energie, sacrificiu. De asta atunci când ridici trofeu, trebuie să știi cum să-l ridici, ca toată lumea să te vadă și să bucuri cu tine. Ok? Trofeul vostru o să fie ceva mai simplu ca cele care le primiți voi, dar o să fie mult mai important și mult mai valoros pentru că voi să-l faceți singur cu mâinile voastre. De asta recomandarea mea e să faceți cât mai atent, să-l desenați, să-l colorați cât mai cu grijă,
ca să aveți trofeul, să îl arătați la toți și să câștigați cât mai multe wow. Da? Când îl arătați la promul la colegi, zic wow. Și când îmi spuneți că voi le-a făcut cu mâine voastră, pot să spun wow, wow. Credeți că o să reușiți? Nu. Da? Voi ca sportivi trebuie să aveți o caracteristică foarte importantă. Multă, multă încredere în voi, da? Prost, prost, să fiți adevărat campioni, trebuie să fiți foarte, foarte încrezuți că voi puteți și voi să reușiți, ok? Eu am încredere în voi. Inclusiv în fetele care rămâneți pe la acest capăt. Am încredere. Putem să facem, de exemplu, știți cine este doamna Elena Andronic? Da. Prietena voastră? Da. E prietena voastră. Eu am scris numele întreg. Trofeul este încărcat. Voi puteți să scrieți doar numele vostru. Daniel, Gabriel.